Ai vrea să ai birou într-un loc de genul ăla? Sau într-o clădire de genul ăsta? Dacă vrei aici, hai să-ți arăt cum. Mulți dintre clienții noștri, atunci când trebuie să ia decizia de a alege un birou, au mai multe alternative. Una este varianta de a alege un apartament, mai ales când vorbim de o echipă mai micuță, de până la 6-8 persoane. Ce facem noi în momentul ăla este să avem o întâlnire cu clientul și să îi arătăm o simulare prin care estimăm toate costurile pe care le-ar avea cu închirierea unui apartament versus tot ce are inclus deja în varianta de birou într-un spațiu de coworking, mai exact la noi la Space. Haideți să vă arăt cum funcționează și cum se întâmplă lucrurile într-o ședință de genul ăsta. Deschidem un Excel pe care noi îl numim simulator apartament versus birou privat și aici avem o zonă în care clientul poate singur, nu neapărat trebuie să fie întâlnit cu noi, să-și selecteze de aici câteva variabile. Prima dintre ele este locația de interes. Unde ar dori să închirieze, fie apartament, fie birou. Dacă apasă clientul pe săgeata în jos, are mai multe variante, cele 6 variante momentan pe care le avem noi și în funcție de asta informația se schimbă mai jos în Excel. Și atunci presupunem că clientul nostru dorește să verifice sau să compare varianta de apartament versus birou privat în zona aviației. Și atunci a selectat aviații. Să zicem că echipa are 5 persoane, să estimăm o perioadă de amenajare de o lună și o perioadă contractuală de 12 luni. În momentul în care am completat cele 5 variabile, partea de jos se completează automat. Mai exact, chiria lunară estimativă pentru un apartament de 2 camere în zona aviației este undeva la 750 de euro. Dar nu plătim doar chirie. Pentru a ne putea muta în apartamentul respectiv, trebuie să facem câteva investiții. Mai exact, foarte probabil trebuie să facem o amenajare. Depinde de stadiul în care găsim birou sau apartamentul respectiv, dacă e deja amenajat sau nu. De cele mai multe ori vrem să facem niște îmbunătățiri și pentru un apartament de 2 camere am estimat 800 de euro bugetul. După care partea de mobilier, pe care l-am estimat noi pentru 5 persoane la 250 de euro de persoane, adică 1250 de euro. Și atunci, dacă perioada de amenajare este o lună, atunci e clar că noi trebuie să plătim chirie timp de o lună pentru a face amenajare. Și dacă contractul este pe 12 luni, costul lunar pentru tot costul ăsta inițial de amenajare se împarte la 12 și obținem un cost net lunar de 233 de euro, care se plătește ca și cost de amortizare, da, pe perioada contractului. După care intrăm pe costurile operaționale, pe care le știți și sunteți familiari cu. Partea de mentenanță sau întreținere, pe care o plătim la bloc. După aia, partea de utilități, am estimat noi 60 de euro. Partea de imprimantă. Pe urmă, partea de internet, doar 20 de euro am estimat noi. Partea de cafea, apă, ceai, poate fructe sau alte lucruri la bucătărie. Aici am estimat noi, din nou, în funcție de numărul de persoane. Numai o cafea pe zi, dacă e în calcul, se adună ușor suma asta. După aia avem partea de curățenie. Dacă vreți să aveți o doamnă sau o persoană care să vă ajute cu partea asta de curățenie, costă. Noi am estimat doar 100 de euro, dar probabil o să fie mai mult. Pe urmă avem consumabilele la toaletă, la bucătărie, hârtie, prosoape, tacâmuri și alte lucruri de genul ăsta. Am pus un buget de 60 de euro pentru altele neprevăzute, de la un bec la reparat o chiuvetă sau alte obiecte de genul și am estimat, nu în ultimul rând, un cost de administrare. Ce înseamnă asta? Cineva din echipă va trebui să aloce un număr de ore, dacă nu chiar de zile, în fiecare lună pentru a administra tot procesul ăsta și pentru a se asigura că consumabilele și la imprimantă și la bucătărie sunt acolo, să facă stoc de cafea, să se asigure că doamna la curățenie nu a uitat să vină sau că a luat coșurile, că s-au plătit facturile de chirie, de utilități, alte abonamente de internet sau alte lucruri de genul ăsta, să țină relația cu furnizorii și așa mai departe. Asta pare simplu la început, dar mănâncă foarte mult timp. E decizia voastră dacă persoana respectivă vrea să se ocupe de lucruri care adaugă valoare la business sau lucruri care pot fi externalizate, cum este administrarea efectivă a biroului. Luând în calcul toate lucrurile astea, obținem undeva la 1863 de euro pe lună costul dacă vreți să aveți un apartament pe care să-l folosiți ca birou. Mai există câteva lucruri care nu pot fi prinse în cifre și dacă scrollăm un pic în jos, găsim aici 4 lucruri care sunt de luat în calcul și pentru care credem că un birou într-un spațiu de coworking are mai mult sens decât într-un apartament. În primul rând, partea de branding. O companie într-o clădire de clasa A inspiră încredere și atrage mai ușor parteneri sau clienți. Una e să ai un potențial client sau furnizor sau partener care să vină la o întâlnire într-un apartament undeva la etajul 3 cu liftul ăla micuț, eventual în
bucătărie sau să ai o întâlnire într-un birou de clasa A, într-o clădire de genul ăsta. Evident, inspiră încredere o companie care are birou aici. 2. Partea de employment. Angajații vor prefera de cele mai multe ori să se angajeze la o firmă cu sediu într-o clădire de birouri, nu într-una de apartament. Și atunci e mai ușor să atrageți oameni de calitate, oameni care poate au lucrat în trecut în corporații sau în clădiri de genul ăsta. Preferă de regulă să lucreze în clădiri de genul ăsta, nu în apartamente. Networking. Într-un spațiu de service office există multe companii care fac lucruri complementare cu ce faceți voi. Poate lângă tine ai un contabil, ai cineva pe HR, ai cineva pe zona de auto, cineva pe zona de oil and gas, cineva pe beauty, pe pharma. Foarte multe industrii și de multe ori îți lărgești orizontul de contacte și relații într-un spațiu de genul ăsta. Și nu în ultimul rând am menționat noi mai mult timp pentru lucrurile importante. Administrarea unui spațiu de birou, mic sau mare, ia mai mult timp, energie și chiar nervi decât ți-ai dori. Lăsați pe mâna noastră partea de administrare a birou, plătiți un singur fee care de cele mai multe ori pentru 5 persoane e mai mic decât ce v-ar costa într-un apartament și ați și scăpat de bătaie de cap, totul cu o singură factură pe lună. Sper că n-a fost prea lung și că s-a înțeles. Dacă sunt întrebări, le așteptăm în comentarii.